Dragii mei, suntem la Coten să felicităm o prietenă de la altă prietenă din depărtare și să mergem. Mulți ani, trăiască, Doamna Rina să trăiască, la mulți ani trăiască. Doamna Rina să trăiască, la mulți ani trăiască. Mulți ani, trăiască. Mulți ani, trăiască. Doamna Rina să trăiască, la mulți ani trăiască. Și toată familia dumneavoastră să trăiască, la mulți ani, doamna Rina, și bună ziua și bine v-am găsit! Bună ziua, bine v-am găsit! La mulți ani! Ia aveți așa o tortă, aveți o șampanie foarte gustoasă și desigur și un buchețel de flori. Și vreau să vă întreb, doamna Dina, cine m-a trimis la dumneavoastră? Vă dă măcar un pic în gât, sau nu? Fina mea! Nu. Bine, atunci eu vă citesc o mică felicitare adresată dumneavoastră și cred că până la urmă o să vă dați seama cine, totuși, m-a trimis la dumneavoastră azi. Scumpa mea prietenă, tovarăș de lucru. Astăzi, pe aripi de vânt, am ajuns în ograda ta, cu speranța de a-ți face ziua mai bună și mai frumoasă. Astăzi vin cu cele mai calde urări de sănătate, viață lungă și multe realizări frumoase. Tare mi-i dor de tine. Aș vrea să te văd și să stăm la sfat cum o făceam înainte. Viața m-a dus departe, dar dorul mă trage acasă. La mulți ani, scumpă și draga mea prietenă, cu drag Iuba de la Moscova. Numai și am vorbit. Spuneți ceva acolo. Iuba. Mulțumesc. Hai de-o asta așa. Te ascult. Iubesc. Nici n-am așteptat. Bine, felicitare de fapt emoțională, într-adevăr, doamna Dina, pentru că cam târziu, dar au venit. Eu spus că acum e greu cu venitul. Da, eu am vorbit azi, dar e așa o vulpișoară. Da. Și mi-a spus cam târziu, dar așa am vorbit și s-a întrerupt internetul și gata, da. Eu vă doresc multă sănătate și cât mai mulți prieteni care vă uită. Dar să trimiți